Ce mâncăm astăzi? Ce mănânc eu când rămân în pana de idei? M-am gândit să împărtășesc cu voi această rețetă, bineînțeles pe care o fac acum instant. M-am uitat să văd cam ce am prin casă, bine, cam de toate, dar nu am chef să fac nicio mâncare gătită, că mai am de ieri și în fine vreau ceva altceva. Și așa că am pus o tigaie de cartofi să se facă la air fryer. Am o bucată carne tocată, e dintre aia, știți voi de care, așa, mai specială, gen carne tocată de aia de sarmale, e o carne tocată, mărunțită cam așa, cu care poți face altceva. În tigaia mea pe care o am aici la încins, pun puțin unt, puțin ulei, așa, puțin ulei și, bineînțeles, cărnița. Nu știu dacă o pun pe toată, că e prea multă, dar pun jumătate, că e multă. Și urmește condiment. Și am aici paprika. Voi știți că mi-e plac mâncărurile foarte condimentate. Piper. Usturoi. Puțin cimbru. Și roșii. Să știți că m-am răzgândit și o să pun toată carnea tocată, pentru că am familion mare și mai bine să rămână decât să ne ajungă. Mai adaug și sucul de la o lămâie, medie, nu e foarte mare. Carnea este jumătate de porc, jumătate de vită. Copiii mei nu mănâncă vită și dacă nu era vită tot puneam un pic de lămâie, dar asta îi va lua din mirosul la gustul ăla, știți voi. Noi nu mâncăm vită. Dar eu încerc să le introduc în alimentație cam tot ce este comestibil. Între timp, la acest preparat mai am nevoie de o salată, dar o salată uscată, ca să zic așa. Și am nevoie de salată verde, ceapă verde ridichi, porumb, măsline. Vă puteți faceți cum vreți, eu vă arăt ideea mea de mâncare astăzi. De fapt, ăsta e felul 2, că felul 1 s-a dus deja. Adică nu felul 2, e prânzul. Și tocăm ceapă. Eu o toc mare, că mi-e place în salată să se simtă. Ridichi, cum am spus. Porumb, măsline, bineînțeles zeama de la o lămâie și momentan o lăsăm așa, ca să vedeți de ce. Să vă spun de roșii, roșioare dintre astea micuțe, care au fost spălate, bineînțeles, și le pun direct așa întregi. Carnea arată așa. Deci bobițele alea e genul de carne care nu se strânge, nu se face,
Știți voi ce vă spun eu, gospodinelor. E foarte aromată, foarte gustoasă, cu usturoi, cu unt. Simplu, adică ați văzut ce am pus acolo, e foarte bună. Carnea acum o pun la răcit, mă apuc să-mi fac ouă ochiuri pentru că am nevoie și de ouă, 5-6 ouă. Dacă doriți puteți să puneți verdeață, eu aș fi pus, mie îmi place cu verdeață, dar nu pun pentru că nu mănâncă copiii. Atât am mai rămas din tortul ăla mare și am umblat de velin și am mâncat tot ce era pe deasupra. Și începem și dăm drumul la salată. V-am zis că trebuie să fie gen o salată uscată, adică fără ulei, pentru că ca să nu se lase multă zeamă. Carnea. Bineînțeles că, virgulă, carnea mergea pusă la fel de bine pe un pat de orez dintre ăla, mai ales turcesc. Mergea bombă. Eu am mai făcut așa cu orez, dar alt cumva. Deci mașina de spălat. Și cu toate că am zis că nu pun verdeață, m-am răzgândit, parcă nu merge un pic de verdeață așa, chioară așa, parcă e prea urâtă. Bineînțeles, ardeiul, care este nelipsit și dacă o să spuneți copiii mei mănâncă picant, nu foarte picant, nu e foarte picant ardeiul ăsta, dar copiii mei mănâncă destul de picant. Peste asta venim cu cartofii. Asta pun pauză să-mi ajungă tot. Bulgăraș de brânză. Ouă care sunt condimentate cu usturoi, cu chili, cu roșii și cu puțină zeamă. Și la final, bineînțeles, o mâniță așa de cașcaval cu verdeața așa. Cam asta mănânc eu astăzi, la prânz. Că de seară o să intru pe live și o să facem mâncare împreună. Să am poftă și să-mi fie de bine. Copiii nu o să mai mănânce, că m-am înjurat dacă mănâncă, că nu m-au ascultat.